Anul trecut, mai precis în 2013, biblioteca a fost mutată în clădire nouă, clădirea pe care o vedeți, care totodată e și o clădire veche, pentru că este o clădire istorică construită pe la 1883-1884. E important de spus că în această clădire a locuit un an de zile prințul Carol. Prin urmare, are și o semnificație istorică. Biblioteca deține cam peste 300.000 de exemplare. E împărțită pe secții, pe servicii, serviciu împrumut pentru adulți, serviciu împrumut pentru copii, sală de lectură. Aș putea să vă spun că suntem cu achizițiile de carte la zi. Colecția de carte veche este foarte bogată. Ea provine din colecțiile vechi de carte ale Gimnaziului German. Sunt peste 22.000 de volume. În general, e vorba de carte în limba germană, în limba maghiară, dar, desigur, și în limba română. Sunt foarte multe colecții de ziare, de reviste vechi. Prin urmare, e o zonă extrem de atractivă pentru cititori și mai ales pentru cercetători. Obișnuit să vin la bibliotecă și obișnuiesc, mai ales în ultimul timp, după ce am descoperit această nouă locație a bibliotecii, Bistrița, de care era nevoie. Este foarte important că avem și o sală de lectură unde poți să te informezi în liniște și găsind informații variate din toate domeniile de activitate, ai unde să stai să conspectezi, să-ți iei niște notițe, să consemnezi ceea ce ai nevoie în activitatea pe care o desfășor personal ca profesoară. Mediul este unul foarte liniștit și propice învățatului, iar Mediateca dispune de o bibliografie foarte vastă, de pe urma căreia pot învăța foarte bine. Bun, uite, aici o să-ți spun, ăștia cu termenul de returnare, 28 iulie. Până atunci o citești și o aduci înapoi. Mulțumesc! La revedere! La revedere! Am venit la bibliotecă pentru că îmi place să citesc, îmi place lectura și încurajez pe toți copiii să citească. O bibliotecă frumoasă unde sunt foarte multe cărți deosebite. Știu că în cărți se găsesc toate secretele. Consider că avem un program editorial de excepție, un program editorial ambițios, generos. Am tipărit opera integrală Pavel Dan. Împreună cu Academia Română am tipărit anul trecut traducerile lui George Coșbuc. De asemenea, am editat opera integrală Lucian Valea, Ion Pobreteganu, de scriitori locali, unii contemporani nouă. Punctez doar scurt câteva acțiuni importante.
În primul rând e vorba de Conferința Națională a Bibliotecarilor și a Bibliotecilor din România, pe care am organizat-o anul acesta la Bistrița. Un proiect foarte important al bibliotecii este acela că suntem extrem de preocupați de bibliotecile comunale. Biblioteca, prin serviciile ei, este coordonatoare a bibliotecilor publice din județ și de aceea dăm o foarte mare importanță bibliotecilor comunale, bibliotecarilor comunali. Am organizat foarte multe întâlniri cu bibliotecarii comunali, am editat un ghid al bibliotecilor comunale și aș vrea să vă spun că am deschis 2 biblioteci comunale, ceea ce este foarte important. O bibliotecă comunală în comuna Runcu Salvei și o altă bibliotecă în comuna Ciceu Mihăiești. Am deschis o filială a Bibliotecii Județene la Spitalul Județean. Anul acesta, în toamnă, vom deschide o filială a bibliotecii la extensia universitară Bistrița. Dorim să venim în ajutorul studenților bistrițeni care studiază în orașul nostru. Suntem preocupați de românii din comunitățile de dincolo de graniță. Drept urmare, la Chișinău am deschis Biblioteca Liviu Rebreanu. E o filială a bibliotecii noastre și a bibliotecii BPHD-ul din Chișinău. O bibliotecă de care ne ocupăm foarte îndeaproape. Mai nou avem legături culturale foarte bune cu comunitatea românească de la Cernăuți. În curând vom organiza o întâlnire culturală de amploare acolo. Noi nu facem altceva decât să îmbogățim acest fond de carte. Consider că biblioteca nu este numai o instituție care împrumută cărți, ci este mai ales un centru cultural.